Hello ladies, am revenit cu tutorialul de machiaj pe care vi l-am promis joi. Machiajul este destul de natural și simplu de realizat, iar accentul este pus pe buze, vedeta fiind rujul Melchior în nuanța Deep Love. Pentru că tenul meu era destul de iritat în acea dimineață, am început prin a aplica un corector verde sub formă de stick, cel ales de mine fiind de la Max Factor, și l-am estompat folosind degetele. Apoi aplic fondul de ten L'Oreal True Match în nuanța N1 folosind un burete umezit și am grijă să îl întind cât mai bine și peste tot, să nu ratez niciun colțișor al feței și culoarea să se piardă frumos și să se uniformizeze cu cea a gâtului și decolteului. Varianta folosită de mine în acest clip este cea veche, între timp fondul de ten True Match sau Accor Parfait fiind reformulat. Folosesc LA Girl Pro Conceal în nuanța Ivory pentru a estompa cearcănele. Nuanța Ivory are un subton roz și mi se pare perfectă pentru așa ceva. Îl aplic întâi pe mână și apoi mă folosesc de pensulă pentru a-l distribui la ochi. Fac așa astfel încât să nu se aplice foarte mult produs într-un singur loc și îl întind foarte bine cu degetele. Pentru camuflarea celorlalte imperfecțiuni folosesc corectorul Oriflame The One Illusion Skin, nuanța cea mai închisă. Mi-a fost întâi frică să nu se observe diferența de culoare între acest corector și fondul de ten, însă am fost foarte plăcut surprinsă că nuanța s-a adaptat foarte bine și nici nu se vedea diferența între cele două. Trecem acum la ochi și întâi am să-mi conturez sprâncenele. Încep prin a le pieptăna și apoi voi folosi pudra de sprâncene Golden Rose Brow Powder pentru a le umple și a le egala între timp. Prin minunea editării am scurtat foarte mult procesul, însă în mod normal îmi ia mai mult. Înainte de a aplica farduri la ochi, am să aplic Elf Eyelid Primer, pe care am să-l întind foarte bine cu degetele și apoi voi aplica un strat fin de pudră pentru a fixa totul și pentru a crea o bază cât mai bună pentru fardurile ce vor urma. Pentru acest machiaj am scos de la naftalină paleta Sleek Au Naturel și voi aplica o nuanță deschisă pe ploapa mobilă. Apoi mă folosesc de cele 3 nuanțe din paletă pentru a-mi crea o nuanță medie de maro pe care o aplic în pliu. În colțul extern voi aplica de data asta o singură nuanță, un maro închis, bark dacă nu mă înșel.
Sub ochi nu vreau o nuanță foarte intensă de fard, așa că voi face o combinație între bark și nuanța deschisă. Pentru a finaliza machiajul ochilor, aplic rimel, cel ales de mine este L'Oreal Miss Manga. Dacă se întâmplă să vă mânjiți cu rimel, atunci soluția este să-l lăsați să se usuce și apoi să luați o periuță curată, asemănătoare cu cele de rimel, și să frecați ușor zona și astfel veți îndepărta doar rimelul fără să perturbați machiajul de dedesubt. După ce am terminat cu machiajul ochilor, voi folosi pudra Bourjois Healthy Balance și voi fixa machiajul. În obraj aplic blushul Plummy pentru că este un roz ușor spre mov și merge foarte bine cu rujul pe care îl voi folosi. Am ajuns și la ruj, iar pentru că am reușit să-mi rătăcesc creionul de buze NYX pe care l-am mai folosit în trecut pentru a-mi contura buzele atunci când foloseam rujul Deep Love, voi sări peste acest pas, iar în schimb voi aplica rujul folosindu-mă de o pensulă și de tehnica descrisă de Lisa Eldridge. Adică, voi aplica întâi un strat foarte fin de ruj folosindu-mă de pensulă și am grijă să-l întind foarte bine astfel încât acesta să intre prin toate liniile fine ale buzelor. După ce am aplicat primul strat de ruj și am avut grijă să fac câteva mici corecții la forma buzelor folosindu-mă de pensulă, voi aplica rujul direct din tub. La final, corectez forma buzelor folosindu-mă de corector pe care îl întind apoi cu pensula. Și gata! Acesta a fost machiajul. Sper că v-a plăcut acest tutorial și că vi s-a părut ușor de urmat. Sper că v-am încurajat și pe voi să purtați culori mai închise în această toamnă, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un thumbs up,
Dacă sunteți noi aici, puteți da un subscribe și ne vedem săptămâna viitoare pentru Luxury Week. Vă pup! Pa, pa!